Proprietarul are cheie de la apartament? Asta nu înseamnă că poate intra când vrea. Stai în chirie și într-o zi proprietarul intră în apartament fără să te anunțe. Doar ca să verifice ceva. Doar pentru câteva minute. Doar pentru că este apartamentul lui. Greșit. Din momentul în care ai închiriat locuința, aceea devine domiciliul tău, iar legea îți protejează dreptul la viața privată și la folosința exclusivă a spațiului. Da, proprietarul poate păstra o cheie de rezervă, dar simplu fapt că are cheia nu îi dă dreptul să intre fără acordul tău, cu excepția situațiilor prevăzute de lege sau unor urgențe reale, cum ar fi un incendiu, o inundație sau un pericol iminent. Dacă intră fără acordul tău și fără un motiv legal, fapta poate avea consecințe juridice și, în anumite situații, poate constitui infracțiunea de violare de domiciliu. Faptul că este proprietar nu înseamnă că poate ignora drepturile chiriașului. Când închiriezi un apartament, nu plătești doar pentru patru pereți. Plătești și pentru dreptul la intimitate. Proprietarul tău are cheie de rezervă? Ai pățit vreodată să intre fără să te anunțe? Povestește-mi în comentarii.